Bună ziua! Vreau să vă prezint două foarfeci asemănătoare, dar total diferite. Aceasta este foarfeca Okatsune. Da. Care mulți dintre voi o știți. Și aceasta este un fake. Aici am dat eu cu bandă, dar sunt aproape identice. Aceasta am luat-o acum 2 ani de zile din Dragonul Roșu. Am luat vreo 2-3. Am rămas decât cu una, restul le-am făcut cadou. Nu mai știu cât am dat pe ea, dar foarte, foarte puțin. Asta am dat parcă 2 milioane și un pic. Cu aceasta Okatsune am tăiat foarte puțin. În primăvara aceasta am luat-o. Taie bine, după cum știți și voi. Am zis, nu știu ce să vă zic personal de ea, n-am tăiat mult cu ea. Dar și aceasta, pentru banii care am dat, a meritat. Și a făcut toți banii. Nu e o Okatsune, e un fake. Dar un fake reușit bate multe foarfeci. Deci, pe aceasta nu scrie nimic. Singura problemă are cu acesta cădea. L-am dat la cineva și m-a îndoit aici și buzele acelea nu mai cade, nu mai am problema aceasta. Opritorul acesta, după cum vedeți, nu-i ca la Okatsune. Îl dau așa și tai, că altfel că îl dai așa mai atingi și se blochează. La Okatsune are arc, e pe trepte. Diferențele care le-am observat între ele, v-am zis, arcul acesta sărea de aici și era posibilitatea să-l pierzi. Opritorul acesta, care nu are arc. În rest, ca dimensiuni, sunt la fel. Vedeți, și șuruburile acestea sunt aproape identice. Okatsune are lama mai groasă. De fapt, lamele sunt mai groase. Dar v-am spus, și aceasta am tăiat ramuri groase. Deci nu bate multe foarfeci cu pretenții. După cum se vede, am știrbit-o aici puțin. Dar încă își face treaba. O singură dată am ascuțit-o. Nu prea bine, cu ce am avut la îndemână. Dar încă își face treaba. Am vrut să mai iau, dar nu mai aveau. N-am mai găsit. Dar am văzut pe un site, Alibaba, nu știu ce site, vreo 20 de lei parcă. Încă n-am comandat. Am comandat un schimb pe aceasta. Am zis, dacă asta a fost super, înseamnă că originala mărimea M, celebra 103,
La fel și aceasta, e aceeași distanță. Cum asta s-a mai lărgit, s-a mai rupt. Dar sunt cam la fel. Parcă asta fake-ul e puțin mai lat. Și ocasiunea este mai grea. Se simte lucrul acesta la mână. Și uitați, Okatsune 103. Aceasta nu are nimic ștanțat pe ea, dar vedeți, sunt identice. Vreau să iau Okatsune, am văzut de aia, dar mi s-a părut scumpă. Luând-o pe aceasta și văzând ce poate să facă, am zis că trebuie să iau și Okatsune. Spor la tăiat.